În grau petricați mansa pe Belgia. Căci am mers în grau pe Belgia. Facciamo un telefono. Voglio di binecuvântare. Trai. În grau pe Belgia e importantă. În grau pe Belgia. În grau pe Belgia, de Cipo. În grau de Cipo sta. Gravi la Muran. Grau sembro uniamo. Caio, cobel. Buono, c'è cobel. Ciga lunga. No, che non c'è. Coni. Outono. Outono. Io ti dico tutto questo. O música mais brasileira, puta. Ah. Sembro uniamo în grau pe Belgia, man. Vamos aí, mano. Așa de Cipo. Dicta da Călilma. Bravo, Janal? Oh. Le mașcar. Oh, puta de sucare extraordinar. O bala crede Cipo, că de care sa l'esistenza. Tu mi tu domingo. L'esistenza. Sì, no.